Zăpada scârție sub tălpile noastre. Vântul șuieră și stârnește vârtejuri care îmi dau fiori. Las în urmă stânci și peșteri neexplorate, mergând atât de iute, de parcă sunt împinsă din spate. Brazii sunt frumoși de la distanță, mari, verzi, cu puțină zăpadă pe vârfurile crengilor, de parcă au fost băgate în zahăr. Dar când mă apropii, ramurile sunt plate, foarte urâte, ca niște mâneci tricotate care s-au lăbărțat după atâtea purtări. Drumul a fost lin o vreme. Începusem să cred că dragonul mi-a turnat gogoșca să mă sperie. Dar iată că poteca a început să se îngusteze din ce în ce mai mult, până când brazii au dispărut. Într-o parte se înalță un perete de stâncă, abruptă și netedă. Iar în cealaltă? Wow! Zice cavalerul. Deși se minunează, are vocea tot plată. Se uită în jos la marea nesfârșită și sclipitoare, aflată la poalele muntelui. Dacă ți-e frică, mai taci, strig eu, ținându-mă strâns de peretele de stâncă. Gândește-te că sunt aici. Trebuie să-mi adun forțele. Dacă alunec, o să mă duc rostogolindu-mă până jos, acolo unde valurile se sparg de stânci ascuțite. Sau poate o să mă trezesc din somn. Nu vreau să aflu. Dintr-o dată se aude un șuierat atât de puternic, încât mi se pare că un vârtej uriaș de zăpadă se află pe urmele noastre. O umbră se întinde ca o pată de grăsime peste mine și cavaler. M-a găsit.